În cadrul Congresului de Microbiotă Europeană a fost prezentat un slide care surprinde un adevăr pe care îl vedem constant în practica clinică. O alterare stabilă a microbiomului nu se exprimă printr-o singură boală, ci printr-un spectru larg de dereglări biologice. Nu este vorba pentru că microbiomul provoacă boli, ci pentru că reprezintă un nod central al principalelor axe ale organismului: imunitate, inflamație, metabolism, neurochimie și barieră intestinală. Când ecosistemul intestinal își pierde diversitatea, când producția de buctirat scade și mucoasa intestinală devine reactivă, începe să se deregleze mecanisme care, în mod normal, funcționează silențios. Inflamația de fond practic crește, sistemul imunitar devine hiperactiv sau devine dezorganizat, metabolismul își pierde flexibilitatea, iar axa intestin-creier începe să transmită semnale distorsionate. De aceea, această perturbare de bacterii poate apărea în tablouri clinice aparent fără legătură: steatoză hepatică, boli cardiovasculare, sindrom metabolic, alergii, astm, inflamații articulare, tulburări digestive, anxietate sau, de asemenea, vulnerabilitate oncologică, deși nu avem predispoziții în arhitectura genetică. Nu vorbim nici despre boli separate, ci vorbim despre manifestări diferite ale aceluiași teren biologic fragil. Aici intervine medicina de precizie și analiza microbiomului, nu pentru a pune diagnostice, ci pentru a identifica punctul în care ecologia intestinală s-a dezechilibrat și a început să transmită consecințe sistemice întregului organism.